și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi ne vom plimba prin Paris împreună. Bun, astăzi am ieșit să vizităm și vom merge la următoarele locații: Muzeul Saint Laurent, Champs-Élysées și Arcul de Triunf și Turnul Eiffel aici în spate. Și în momentul de față, pentru că o să ne și plimbăm foarte mult astăzi, după cum v-ați obișnuit în vloguri, ne vom plimba și vom face și o misiune din Unchained, dar puțin mai târziu, în momentul în care o să stabilim de tot că o să mergem către o locație. Momentan ne mai oprim, facem poze, admirăm și cam atât. Bun, în momentul de față am mâncat, ne-am făcut poze, ne-am simțit bine, ne-am petrecut dimineața în mare stil și mergem la muzeul Yves Saint Laurent. Prin urmare, știți deja ce urmează, să facem o misiune, pentru că avem un drum de 13 minute, dar o să mergem un pic mai încet ca să facem o misiune de 15. Totodată vreau să vă spun că după cum mă cunoașteți voi pe mine, desigur că trebuia să se întâmple ceva și o să facem o misiune de 15 minute, asta pentru că am făcut enterocolită și nu știu cât de mult vom putea merge, sper să nu mi se facă rău din nou, dar ca de fiecare dată pe unde mergem trebuie să pățesc eu ceva, că nu se poate altfel. Clau nu o să apară în vlog pentru că este un pic mai shy, dar hai să trecem la misiune. Bun, intrăm acum în aplicație și hai să vedem dacă avem o misiune de 15 minute, nu de 30 și de... Yes! 15! Let's go! Ok, avem o misiune de spionare. În misiunea asta te duci cu Maya într-o zonă în care cauți o breșă în sistemul de securitate 5 cu scopul de a afla mai multe despre cum funcționează. Let's go! Ok, și apăsăm pe start. Hai să vedem. 3, 2, 1, let's go! 15 minute înainte. Dacă vă place acest vlog, nu uitați de butonașul ăla de like, de subscribe și să vă instalați și voi aplicația, guys, pentru că eu mai am un pic și ajung la rang 3 opal și putem să facem misiuni împreună. Să-mi dați add la prieteni și nu uitați că aplicația este vorba până la urmă de mișcare, practic este gaming îmbinat cu mișcare. Când ieșiți afară puteți să faceți misiuni, să vă distrați cu prietenii, aveți sute de topuri acolo în care puteți să faceți practic diferențe între care facem mai mult sport decât celălalt. E foarte faină, dați-i o încercare. După ce faceți prima misiune, puteți să-mi dați și mie add totodată la prieteni. Ca să dăm un feedback, până acum totul este absolut senzațional. Puci, poți să spui și tu chestii, deci este totul superb. E a treia oară pentru mine când vin în Franța, în Paris, dar în continuare mă surprinde. Este foarte frumos, în afară de semafoare. Semafoare, băi frate. Adică de semafoarele pentru pietoni. Deci, guys, sunt, cred că 10 secunde e mult spus. N-ai timp. Că eu ziceam lui Clau că, bă, dacă sunt în baston, sunt și o bătrânică în baston, cum trec pe aici, că mă claxonează, cum zici tu, vorba aia ta? Ia pe capotă, sau ești o bătrânică sau un bătrânel, mă rog, se face sada verde, ai făcut 2 pași, sada roșu, ai alergat, ai căzut în cap, că n-ai când să treci pe partea cealaltă, nu ai cum, efectiv. Asta odată și în al doilea rând, măi, albinele. Nu știu, eu cred că, de fapt, Clau a zis chestia asta, băi, avem noi un parfum prea așa sau... Parfumul ei, nu al meu. Desigur că eu devine de fiecare dată. E foarte nasol pentru că vin non-stop albinele. Băi, da, sunt 20 de mese lângă noi, fix la noi, toate albinele, 3 albine pe noi. Deci mă apucă anxietatea când le văd, nu de alta, dar mi-e frică să nu mă înțepe că mă umflu o singură dată, m-am țipat o albină, m-am făcut cât China de mare. Și mai avem 11 minute din misiune. Bun, și cât timp ne plimbăm, ne-am gândit să vă povestim ce am făcut în primele 2 zile. Ei bine, în prima zi când am ajuns practic la aeroport am avut foarte mare noroc, pentru că trebuia să stăm la coadă de pașapoarte care dura timp de o oră. Inițial erau 45 minute și pe că stăteam noi la coadă apărea o oră. Dar pe noi ne-au pus oamenii de acolo care lucrau. Ne-au dirijat. Ne-au dirijat, da, ne-am arătat pașaportul nostru și ne-au spus să stăm la coada de lângă unde era coada cea mai mare. Și practic noi am stat la coada de pașapoarte americane și am stat doar 10 minute la coadă pentru că am ajuns în față și nu funcționa pașaportul nostru. Așa că ne-au făcut semn o doamnă foarte drăguță acolo și a zis, bine, veniți, băgați-vă aici în față la toată lumea, gen, în față la toți oamenii care stau decât să stătea o oră la coadă. Băgați-vă voi aici, și noi ne-am stat 10 minute, am avut foarte mare noroc. Chiar datorită acestui lucru am ajuns primele să luăm bagaje de la cală. Mamă, bagajele nu vine să cred, bagajele ajunseseră atât de repede. Bine, nu mai zic că am mers în aeroport, doamne, cât aeroportul, senzațional. După ne-am dus la tren și n-am luat primul tren pentru că nu eram 100% sigure că acela este către Paris, ci am mai așteptat puțin și i-am zis lui Clau că bă, ăsta oricum e foarte aglomerat. Ulterior întrebasem pe cineva, ne-a spus că toate trenurile duc în aceeași direcție.
Opa, să nu mor. I-a zis lui Clau, bă, hai să mai așteptăm un tren, că oricum ăsta este mult prea plin și n-are sens să stăm 40 de minute în picioare și numai bine am făcut pentru că am prins loc jos, următorul era gol. Așa. Iar e roșu, am obosit. Tips and tricks de la Clau. Cel mai mare sfat pentru voi, fetelor, dacă veniți la Paris, este să nu cumva să vă luați tocuri cui, pentru că uitați-vă cum este peste tot, este doar piatră cubică. Și dacă o să vă luați tocuri, cum am mai văzut niște doamne, o să plonjați direct cu gura frumoasă, voastră frumoasă pe asfalt și o să mâncați din asfalt. Și nu știu, chiar a fost o zi overall foarte norocoasă. În prima zi am și mâncat o pizza bună. Bine, în prima zi am făcut eu enterocolită de undeva. Într-un fel a fost bună, într-un fel n-a fost bună. Ce am făcut în prima zi? Ne-am plimbat prin oraș, am mers per total 10 km. Deci am făcut mișcare în adevăratul sens atunci. Păcat că n-aveam misiune de o oră, că era bine rău de tot pentru aplicație. Iar în ziua cu numărul 2, adică ieri, fata voastră a făcut enterocolită și mi-a fost un rău. Noroc că am avut aici asistent doctor personal Claudia, care a trecut prin toate bolile existente vreodată. I-a venit ideea Claudiei că, măi, începusem să fac febră și frisoane, aveam noaptea și a zis, Claudia, eu cred că tu ai enterocolită. Și dimineața la 6 eu o trezeam să mergem la micul dejun, care nu era mic dejun la 6, dar eu simțeam că mor dacă nu mergem să facem ceva, că n-am dormit toată noaptea. Beznă completă la 6 dimineața. Și Antonia stătea în mijlocul camerei, eu dormeam, evident, în mijlocul ei. Hai să mergem la mic dejun. Zic, Antonia, e 6 dimineața, ce mic dejun? Te rog, nu mai pot, mi-e rău de mor. Hai să mergem. Chiar, deci așa ceva, vă spun sincer că eu am avut și COVID de 2 ori. Băi, mai bine cu COVID decât cu enterocolită. Deci eu cred că durerea era aproximativă ca momentul în care o să nasc odată și odată. Deci nu pot să vă explic ce simțeam, ce era în sufletul meu și în burta mea, de fapt. Da, și ieri n-am făcut nimic, am stat în casă, a avut Clau grijă de mine, am fost la farmacie la Gara de Est, care era aproape de noi și la 7:30 era prima farmacie care se deschidea. Am luat pastilele aferente de aici, din Franța, de altfel, și am ajuns la muzeu. Pam, param, pam. Guys, vreau să-mi lăsați în comentarii dacă voi ați fost în Paris și care a fost activitatea voastră preferată de aici sau ce ați vizitat și v-a plăcut cel mai mult dintre toate. Bun, și am realizat misiunea și din Paris. Mulțumim frumos, ne-am luat punctele. Guys, nu uitați să folosiți aplicația Unchained dacă... Oh, da! Puteți face misiuni împreună. Yes, mamă, nu cred. Nu credeam că o să iau acum. Uite, nice. Let's go! Mulțumesc. Le mulțumesc mamei tatălui meu. Oameni buni, nu uitați, aveți aplicația. Dacă sunteți interesați, aveți aplicația în descriere, codul meu de prieteni. Dacă sunteți interesați să faceți mișcare sau dacă vă place să faceți mișcare și vreți să vă și jucați în același timp, aveți aplicația în descriere și codul meu de prietenie să-mi dați ad, acum putem să facem crew-uri împreună. Și totodată nu uitați să verificați Instagram-ul celor de la Unchained, o să vi las aici pe ecran și în descriere. Plus eu sunt Antoiana pe Insta și ne vedem în curând și cu live-uri din nou de acasă, de la București.